Salutare încă o dată, îmi continui excursia din Suedia. Astăzi voi încerca să prind ceva păstrăvi pe lac cu acest tip de wobbler. Este un wobbler de la Hunter. Firma producătoare este Hunter, iar wobblerul se numește Ronin 50. Este un wobbler de 50 de milimetri, așa cum reiese și din denumire. Are 4 grame, el a fost conceput pentru pescuitul Păru, fiind foarte plat. Dar eu cred că se va descurca bine și pe lac, jercuit puternic. Vom vedea ce o să iasă. Cu siguranță vom prinde pește la acest wobbler. Eu deja am reușit să-l montez. Unul dintre ele l-am montat pe băț. Este gata de atac. Haideți să pescuim un pic, să vedem ce este. Wow, ce păstră frumos! Wow. Oh, shit! Wow! Ce ruptă! Superb! Superb! Din episodul Nașu păcălit de Sava a venit, mi-a luat și wobblerul care am prins, adică acestea. Vrea să prinde și el un păstrăv aici în Suedia, dar nu reușește momentan. Perfect. Sper să nu-l consumăm și pe acesta în mincioc. Acesta este wobblerul la care am prins. Este un Hunter Ronin. Din păcate i-am rupt tipla din spate ca să pot să-l scot din mincioc. Dar se pare că recuperate puternic și pe lac dau rezultate. We'll be right back.